Bine m-am găsit la un nou episod. Știu că n-am mai postat de mult, dar era școală până vineri și după aia de vineri n-am mai putut filma. De vineri până... Da, de vineri nu am mai putut filma. Dar da, am revenit cu un nou joc care o să fie o serie pe acest canal, Avenger of Stick King, dacă vreți să vă jucați și voi. Și hai să începem, nu? Are și parte de zombie, are și o parte single player cu așa. Da, hai să începem cu partea zombie. Jocul ăsta e foarte distractiv. Deci, după butonul roșu dai cu piciorul, după butonul albastru dai cu pumnul. Și sunt niște mișcări speciale. Doi. Jocul e foarte tare pentru mine, îmi place foarte mult în stilul cum poți omorâ tu zombii ăștia. Pum. Le dai până le sare capacele. Zombii mor mai greu decât oamenii, pentru că e normal. Și după ce te mușcă, trebuie să-ți bagi antidot. Scuzați-mă că nu sunt prea vorbesc. Că nu prea vorbesc, dar mă concentrez aici să le dau pumn, picioare. Și jocul ăsta poți să spargi orice, aproape. S-a infectat și ăla. Și trebuie să iei niște prieteni, să-ți iei niște prieteni, trebuie să-i scoți din închisoare. Bă, dar mă enervezi. Ce mi-a dat-o? Asta așa. Să le apară sângele. Să le apară sângele. Acum are un sânge roșu. Nu mai au alb. Iară, bă, mă. Ce n-ai bia ăștia că mă mușcă într-una? Nu mai am antidot. Dacă spargeți ceva, de exemplu, poți să spargi și masa, și calculatorul, și masa, și tot. Poți să spargi orice. Și tomberonul. Dacă le spargi, primești banii ori de-astea, chestii de-astea. Antidoturi. Și mie mi-ar trebui antidot. Hai, vină-mă odată. Hai să merg direct. Yes! Am făcut om la loc, nu mai sunt infectat.
Da, uitați-vă puțin cât de realistic e și în câte moduri puteți omorâ un zombie. Puteți să-l aruncați, ori să-i dați picioare în gură, ori să faceți ce vreți voi cu el. Sunt posibilități o grămadă. Cum ar fi, uite așa. Sau m-am spărat și îi arunc. Pot să-l arunc și în... A, bă, nu... N-am ce să-i fac, nu pot să... Sticluța asta o să o păstrez pentru mine. Sau nu, hai... De-aia eram sigur că o să vină vremea. A, iar m-a infectat. Bă, dă naibii de zombie. La ce le fac la zombie, îi arunc peste tot. Te rog, bă, dă-mi ceva în dulap bun. Nu, mi-a dat bun, ceva bun, dar nu mi-a dat tocmai ce vreau. A doua oară m-am mușcat. I-am liniștit, acum să fug repede să caut antidot. Ha, bă, sparg banca cu voi, nu muriți. Încep să mă fac mai verde la piele, dacă observați. Opa. Opa, scuzați-mă că am ieșit puțin din joc. Hai să continuăm repede, repede, că uite, m-am făcut verde. O să termină misiunea. Perfect. Puteam să salvez ăsta, cum se numește, omul, dar muream eu, că îmi trebuia mie antidotul. Hai să-mi iau și o armă. Pentru că putem iau chestia asta. Am bătă. Bătă. Hai să încercăm. Bă, destul de bun, omor din 2 lovituri. A venit Moș Crăciun să vă dea picioare în gură. Vă dau picioare și pumni în gură. Că ăsta era cadou vostru. Neamă că vă dau și la cap. Vă arunc prin geamuri, pe unde mai vreți. Vă pun la perete. Ăsta e special, îi dau cu băta. Și la un moment dat băta o să ți se spargă. Dacă o folosești prea mult. A, bă, că știu să-ți dau picioare în gură. Știu să te sparg. Hai, dă-i un picior în gură. Dă-i un picior în gură. Hai, curaj. Hai, curaj să te mai scoli după ce te-am fript. Nu mai ai curaj. A, bă, că dau numai picioare în gură.
Așa se sparge geamul, nici nu mai trebuie să-l spargi tu. Îl arunci un zombie în el. Vă bat la perete pe amândoi, fraieri. Coși de gunoi, coși de gunoi, vrei bătaie până la moarte, vrei bătaie până la moarte. Ha, ce prost! Ce prost ar putea să se bubuie singur. Bine, zombie. Dar nici chiar așa. Că știu că unii zombii sunt mai deștepți, puțin. Cu foarte puțin. Mama, l-am aruncat direct peste stea. Puta, nu mori! Dă-i! Dă-i, dă-i! Dă-i, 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 în cap, în cap, în cap. Acum i-a dat lui ăsta. Calc pe el eu acum. Vreau să sparg ăsta să-mi dea de-astea diamante și bani. Bănuți. Și poți să te pui și jos. Hai că am scos băta, care vrea bătaie. Să zică vreau bătaie. Ha, care vrea. Că n-au pe nimeni. Nu vrei bătaie? Păi ha, că vin acuși să ți-o dau. Mișcare specială, ați văzut? M-am spart cutia pe ăsta. Dar tot te n-ai bă, mori. Dar după ce am spart cutia, tu nu mori. În sfârșit ai murit. Ha bă, dar nu mai nimeresc pe ăsta și nebun. Tot te n-ai de zombalau, idiot. Hai să salvăm fetița sau ce e asta? Băiat sau fetița? E băiat. Mama, îmi spar și masa iar cu el. M-a supărat. Așa, pe ăla l-am întins pe masă. Stă liniștit acolo, stă pe masă, se bucură. Hai să terminăm episodul acesta și plec și închei episodul. Hai să-l închid repede. Hai să fac repede episodul. Să închid repede aici. Rapid, rapid în față. Mergi în față. Așa, bun. Am terminat. Deci, cam acesta a fost episodul de azi. Nu uitați să dați like, să vă abonați, să dați mai departe ca ceilalți prietenii voștri să vadă și să vadă ce fac eu. Deci da, eu am fost Dani și ne revedem data viitoare. Pa, pa!